Doamnelor și domnilor, bună seara, să-i spunem invitatului meu, domnului Dragan Stoianilovici. Bună seara și bună inimă să vă fie și vouă și la ascultătorii noștri. Viața noastră este rezultatul alegerilor pe care le facem. Așadar, pe cine alegem? Noi acum vorbim despre alegere, dar numai asta mai mare slujbă în lumea asta decât să slujim lui Dumnezeu, lui Părinții și lui neamul nostru. Mulți în viața noastră le alegem, dar unele lucruri nu le putem alegea în care loc, prin care părinți și în care neam, adică nația să ne facem. Aia nu se poate alegea, asta e lucru și voia lui Dumnezeu. Ziceți că e întâmplător, că e sluceno, că am văzut lumina soarelui bași prin părinții noștri și că ne-am făcut bași în neamul nostru românesc. Nimic în viața noastră nu e întâmplător, nimic nu e sluceno, dar nici asta. Pentru asta trebuie să fim bucuroși și să mulțumim lui Dumnezeu pentru părinții noștri și pentru că ne-am făcut în neamul nostru. Să fim măreți ca nici românii, neamul lui Dumnezeu, creștini ortodoxi pravoslavnici și să mulțumim pentru asta. Pe mine Ges mă întreabă de ce atâta vorbesc și scriu despre românii ai noștri când n-am nicio dobândă. Ce să răspund la oamenii ăștia care mă întreabă așa și eu. Ei nu înțeleg că este și eu mai valoros, mai vrenic decât banii și bogăția lumii ăștia. Am preșiput problemul nostru românesc de când am avut vreo 14 ani și de atunci inima mă doare. Aia era în anul 1986, când n-ați cucezat să spuneți că fiți români în Serbia. Pentru asta nu pot să trec peste misiuni pe care le seamănă niscar oameni, atunci ar însemna condamnarea la moarte, ar însemna smrtna cazna la neamul meu și ar fi numărat un oameni din neamul nostru care fac tot să ne despartă și să ne departă de rădăcinile noastre românești. Ascultăm muzică la alegerea lui Dragan Stoianilovici. Vă propun să ascultăm cântecul Am crescut copil sărac, cântat de Stanislav Paunovici. Cântecul ăsta vorbea și despre copii care au rămas săraci de părinți, pentru că părinții au perit în război în raturi. Suce de mii de români din Serbia au perit în raturi și bătăi pentru țară sârbiască în urmă de vreo 200 de ani. Să nu uităm jertfa asta a neamului nostru, Dumnezeu să-i iartă și să-i primească în împărăția Lui.